Uitați, acum intrăm în Glencoe. Șeful clanului McDonald's de aici din Glencoe a plecat în 1691 spre Fort William, unde intenționa să depună jurământul. S-a prezentat colonelului John Hill, guvernatorul de atunci, și și-a declarat intenția de a se conforma dorințelor regelui. Iar înainte de a pleca, John Hill a dat o scrisoare de protecție și o altă scrisoare explicând lui Campbell, celălalt clan care era dușmanul lui McDonald's, i-a explicat că a sosit la termen, deci exact la limită. A venit spre sud, a ajuns la Inverary, unde a fost nevoie să mai aștepte încă 3 zile pentru a se vedea cu șeful clanului Campbell. Campbell a transmis jurământul lui McLean și scrisoarea lui Hill către supervisei din Edinburgh. Aici au fost examinați și a fost luat o decizie de a nu accepta jurământul lui McLean fără un mandat special al regelui. Dar documentele nu au fost trimise și, de asemenea, așa au început termenii unui complot. Aparent, acest complot a fost condus de secretarul de stat, John Dalrymple, care avea o ură față de Highlanders și, de asemenea, vrea să elimine un clan deranjant și puternic. Și de asemenea el s-a justificat că trebuie să ia măsuri împotriva celor care nu s-au conformat regulilor impuse de rege. Și tocmai bine că acea scrisoare care trebuia să ajungă la rege nu a mai ajuns și clanul era vinovat. Deci, teoretic, trebuia exterminați. Și uite, așa a început să se formeze o mică armată. Capitanul Robert Campbell din Glenilon, care ura foarte mult clanul McDonald's pentru că și-a văzut oamenii lui murind, și-a văzut pământurile luate și distruse proprietățile de către membrii clanului McDonald's. Deci ura foarte mult membrii clanului McDonald's. A ajuns în Glencoe. Campbell și oamenii lui au fost primiți cu căldură de McLean și clanul său. Se pare că Campbell nu știa misiunea sa reală în acest moment. Au acceptat ospitalitatea lui McLean. După ce au petrecut timp de 2 săptămâni în mod pașnic, au mâncat, au băut, au dansat, au râs. Și în februarie 1992, în urma sosirii capitanului Thomas Drummond, Campbell a primit noi ordine. Și ordinul era, bineînțeles, măcelărirea clanului McDonald.
Campbell a fost foarte încântat de oportunitatea de a se răzbuna pe clanul McDonald. A primit cu plăcere acest ordin. A decis să atace la ora 5 dimineața, când se apropiau zorii. Și membrii clanului McDonald's aveau cu ei și femei, bătrâni, copii. Deci ca la nuntă veniseră, cu toate neamurile. Și ca prin minune au reușit să scape câțiva membri, în special femeile și copiii, pentru că scoțienii oricum nu iubeau foarte mult pe englezi. Și atunci unii soldați n-au vrut să se conformeze ordinelor și în ascuns